Bună ziua, dragi elevi! Sunt profesorul Mehedin Adrian de la Liceul Tehnologic Energetic Elie Radu din Ploiești și am revenit să abordăm împreună exerciții și probleme din subiectele propuse pentru bacalaureat, în care apar tipuri de forțe și aplicații ale principiilor și legilor mecanicii. Pentru început să ni le reamintim. Mecanica clasică este guvernată de 4 principii. Primele 3 formulate de Isaac Newton. Principiul întâi sau principiul inerției. Masa corpului este asociată proprietății de inerție a acestuia. Principiul al doilea sau principiul fundamental al dinamicii afirmă că dacă asupra unui corp acționează o forță din exterior, aceasta imprimă corpului o accelerație în direcția și sensul forței. Accelerația imprimată corpului este direct proporțională cu forța care acționează asupra lui și invers proporțională cu masa corpului asupra căruia acționează. Principiul al treilea sau principiul acțiunii și reacțiunii. Și principiul al patrulea al mecanicii sau principiul suprapunerii acțiunii forțelor, care afirmă că dacă asupra unui corp acționează simultan mai multe forțe, accelerația rezultantă este egală cu suma vectorială a accelerațiilor produse independent de fiecare forță. Tipurile de forțe care apar în problemele din subiectele de bacalaureat sunt greutatea, forța de tensiune, reacțiunea normală, forța de frecare, forța deformatoare, forța elastică și forța de inerție. Enunțul primului exercițiu pe care îl propun să-l abordăm este următorul. Un mobil aflat în repaus, la momentul t0 egal 0 secunde, se mișcă rectiliniu sub acțiunea unei forțe rezultante, al cărei modul variază în funcție de timp, conform graficului din figura alăturată. Orientarea forței nu se modifică. Exercițiul ne cere să identificăm momentul de timp la care mobilul atinge viteza maximă. Plecăm de la expresia forței rezultată din principiul al doilea al mecanicii, F egal cu m ori a, în care înlocuim accelerația cu relația de definiție, delta V supra delta T. Scoatem din această relație variația vitezei ca fiind egală cu raportul dintre produsul dintre forța care acționează asupra mobilului și intervalul de timp în care acționează și masa mobilului. Cum produsul dintre F și delta T este egal cu area figurii de sub grafic, A mare, și cum forța F are modulul pozitiv, orientarea forței neschimbându-se în intervalul de timp delta T, area de sub grafic este tot timpul pozitivă, astfel încât și produsul F ori delta T este tot timpul pozitiv. Rezultă că delta V, variația vitezei, este pozitivă, ceea ce înseamnă că în intervalul de timp 0,8 secunde, viteza mobilului crește continuu. Astfel, viteza mobilului este maximă pentru t egal cu 8 secunde. Răspunsul corect? A mic, 8 secunde. Următorul exercițiu spune că un corp legat la capătul unei corzi elastice, având masa neglijabilă,
este tractat pe o suprafață orizontală rugoasă. Forța de tracțiune este exercitată orizontal la celălalt capăt al corzii elastice. Sub acțiunea acestei forțe, corpul se deplasează rectiliniu uniform. Lungimea corzii elastice este în această situație L-1. La un moment dat, corpul intră pe o suprafață cu un coeficient de frecare de 2 ori mai mare. Pentru a se deplasa de asemenea rectiliniu uniform, forța de tracțiune își modifică valoarea, astfel încât lungimea corzii elastice devine L-2. Care este lungimea corzii elastice în stare nedeformată? Începem problema prin a realiza un desen în care reprezentăm forțele care acționează asupra sistemului corp-coardă. Forța F este forța de tracțiune care acționează la capătul corzii. Este o forță de deformare pentru coardă. Coarda se întinde și în ea apare forța elastică, care este forță de tensiune, acționează la ambele capete și, implicit, forța de tensiune din coardă, forță elastică, acționează asupra corpului cu masa M, care se deplasându-se pe suprafață rugoasă, cu viteză constantă. Din condiția de echilibru va rezulta că forța de frecare este egală cu forța de tracțiune, respectiv. Vom scrie relații. Pentru coeficientul de frecare μ1 al primei suprafețe rugoase, la viteză constantă, între forța de tracțiune F1 și forța de frecare este egalitate, forța de tracțiune fiind egală cu forța elastică ce apare în coardă, are expresia constanta elastică a corzii înmulțită cu alungirea corzii și egală cu expresia forței de frecare, produsul dintre coeficientul de frecare și reacțiunea normală a suprafeței pe care se deplasează corpul. Dacă atunci când se deplasează pe suprafața cu coeficientul de frecare μ1, lungimea corzii este L1, lungimea inițială plus alungirea delta L1, obținem relația constanta elastică înmulțită cu diferența dintre lungimea L1 și lungimea inițială, egală cu produsul dintre coeficientul de frecare, am notat cu μ, înmulțit cu reacțiunea normală a suprafeței. În a doua situație, când corpul se deplasează pe suprafața cu coeficientul de frecare μ2, egal cu 2μ, de 2 ori mai mare decât coeficientul de frecare al primei suprafețe, lungimea corzii pentru care viteza este constantă este L2, lungimea inițială plus alungirea delta L2. În mod analog obținem din condiția de echilibru la viteză constantă relația K pe lângă L2 minus L0 egal cu 2μ ori N. Împărțim relațiile între ele și obținem relația L1 minus L0 supra L2 minus L0 egal cu 1 pe 2. O prelucrăm și obținem pentru lungimea inițială egalitatea 2L1 minus L2, ceea ce corespunde cu subpunctul D din variantele de răspuns. Iată enunțul următoarei probleme pe care vă propun să o rezolvăm împreună.
Două corpuri A și B, având masele egale, MA egal cu MB egal 1 kg, sunt legate printr-un fir inextensibil și de masă neglijabilă, trecut peste scripetele ideal S. Inițial, sistemul se află în repaus. Asupra corpului A acționează o forță F, a cărei direcție formează cu direcția orizontală un unghi alfa egal 37 de grade, ca în figura alăturată. Valoarea coeficientului de frecare la alunecare dintre corpul A și suprafața orizontală este μ egal 0,2. Se consideră sinusul de 37 de grade egal cu 0,6. Amic. Determinați valorile forței astfel încât sistemul să se deplaseze uniform. Ținând cont de condiția impusă la cerința A ca mișcarea să fie uniformă a celor două corpuri, adică viteza lor să fie constantă, condiție în care ni se cere valoarea forței F, realizăm un desen în care reprezentăm forțele care acționează asupra corpurilor. Forța de greutate care acționează asupra corpului A, forța de greutate care acționează asupra corpului B și observăm că aceste corpuri se pot deplasa în două sensuri, respectiv corpul A se poate deplasa spre stânga și corpul B să coboare, sau corpul A să se deplaseze spre dreapta și corpul B să urce. Asta înseamnă că alegem să facem desenul pentru unul dintre cazuri. Să zicem pentru cel în care corpul A se deplasează spre stânga. Astfel vom nota forța F cu indice 1 pentru acest caz. Descompunem forța F1 pe cele două direcții, tangentă și normală, și obținem cele două componente, F1T și F1M. Reacțiunea normală a planului în acest caz este N1, mai mică decât greutatea, pentru că se scade din greutate componenta normală a forței F1. Reprezentăm forța de frecare FF1 la suprafața de contact dintre corpul A și suprafața pe care se deplasează și având sensul contrar sensului de deplasare al corpului A. Tensiunea în fir este egală cu greutatea G, corpul B coborând uniform. Scriem condiția de echilibru pentru cele două corpuri. Pentru corpul A, condiția de echilibru ca rezultat a forțelor care acționează pe direcția de mișcare să fie 0 conduce la următoarea relație. Condiția de echilibru a translație pentru corpul B conduce la egalitatea dintre greutate și tensiunea din fir, astfel încât obținem relația G minus F1T minus FF1 egal cu 0. Înlocuim tensiunea egală cu greutatea în condiția de echilibru de translație a corpului A. Realizăm acum desenul pentru cazul al doilea. Când corpul A se deplasează uniform spre dreapta sub acțiunea altei forțe care face unghiul alfa 37 de grade, forța F2. Descompunem această forță
F2 pe cele două direcții, F2T este componenta pe direcția tangențială a lui F2 și F2N, componenta pe normală a lui F2. Din nou obținem o reacțiune normală a planului mai mică decât greutatea, dar diferită decât în primul caz, pentru că deplasarea corpului A se face spre dreapta, forța de frecare o vom reprezenta ca având sensul contrar, spre stânga. Corpul B urcă uniform cu viteza V, astfel încât tensiunea din fir este egală cu greutatea. Scriem aceste condiții de echilibru pentru cele două corpuri, pentru corpul A și pentru corpul B și obținem următoarea ecuație. F2T minus FF2 minus G egal cu 0. Așadar, pentru forța F1, dacă forța F este egală cu F1, corpul B coboară uniform, iar corpul A se deplasează uniform spre stânga. Iar pentru forța F egală cu F2, corpul B urcă uniform, corpul A deplasându-se uniform spre dreapta. Calculăm forța F1, înlocuind expresiile componentei tangențiale, componentei normale, reacțiunii normale și forței de frecare, obținem din condiția de echilibru ecuația pe care, prelucrând-o, obținem egalitatea din care rezultă forța F1 cu expresia. Înlocuind valorile pentru sinus de alfa și calculând cosinusul de alfa, înlocuind masa, accelerația gravitațională și coeficientul de frecare, obținem pentru forța F1 valoarea de 11,7 Newton, pentru care corpul A se deplasează rectiliniu uniform. Pentru o forță mai mică decât forța F1, corpul A are o mișcare rectilinie uniform accelerată. În mod analog, din condiția de echilibru de translație a sistemului, înlocuind expresiile componentei tangențiale a forței F2, componentei normale a forței F2, reacțiunii normale N2 și a forței de frecare FF2, se obține ecuația. Grupând termenii care conțin pe F2 și termenii care conțin pe G, se obține egalitatea, din care rezultă expresia forței F2. Înlocuirile valorilor numerice în această expresie conduc la rezultatul de 13,04 Newton. La punctul C al problemei, ni se cere să determinăm valoarea forței de apăsare din axul scripetelui S în condițiile punctului B, în care forța F este de 10 Newton. Deci, notăm această forță de apăsare în axul scripetelui cu R. Va trebui să aflăm pentru aceasta tensiunea din fir în condițiile date, corpul B
este corpul pe care îl izolăm și pentru acesta scriem ecuația principiului al doilea, adică expresia accelerației acestui corp. Asupra corpului acționând greutatea G și tensiunea din fir. Din această ecuație scoatem expresia tensiunii T egal cu M pe lângă G mic minus A. Înlocuind valorile numerice, obținem 9,4 N pentru tensiunea din fir. Reacțiunea din axul scripetelui, R, este rezultanta compunerii celor două forțe de tensiune din firul orizontal și firul vertical. Astfel, R este egal cu T radical din 2. Și înlocuind valorile numerice, R este egal cu 13,6 N. La punctul D al problemei, se afirmă că după un interval de timp delta T o secundă, din momentul aplicării forței F, 10 N, firul care leagă cele două corpuri se rupe. Determinați modulul vitezei corpului A după delta T' o secundă din momentul ruperii firului. Înainte de ruperea firului, corpul A se deplasează cu accelerația sistemului, calculată la punctul B, când valoarea forței F era de 10 N. În intervalul de timp delta T, sistemul și implicit corpul A capătă viteza V egal cu A ori delta T, plecând din repaus. După ruperea firului, corpul A este frânat. El continuă să se deplaseze spre stânga. Accelerația cu care se va deplasa, fiind de frânare, deci negativă, expresia ei obținând-o cu principiul al doilea și principiul suprapunerii forțelor, iar după înlocuirea expresiilor componentei tangențiale a forței F, componentei normale a forței F și expresia greutății și a forței de frecare, obținem valoarea de minus 8,8 metri pe secundă la pătrat în urma înlocuirii numerice. Ne propunem să calculăm acum intervalul de timp necesar opririi corpului și din legea vitezei obținem că acest interval de timp, delta T indice F, este egal cu 0,07 secunde. Fiind mai mic decât intervalul de timp delta T' de o secundă de la ruperea firului, înseamnă că după oprire, corpul este accelerat, iar în intervalul de timp rămas va căpăta viteza V' pe care ne-o cere punctul D al problemei. Accelerația corpului, calculată plecând tot de la principiul al doilea și principiul suprapunerii forțelor, ne conduce după înlocuirea expresiilor forțelor care acționează asupra corpului și a valorilor numerice la valoarea de 7,2 metri pe secundă la pătrat. Viteza V' pe care o are corpul la sfârșitul intervalului de timp delta T'
este egală cu produsul dintre accelerația a secund și timpul de accelerare pe care îl are la dispoziție, delta t' minus delta f. Înlocuirea valorilor numerice conduce la un rezultat de aproximativ 6,7 metri pe secundă pentru viteza v'.